haideți să-l filmăm. Probabil că ăsta de la 2.50. Eu cred că e important pe că atunci e deasupra noastră. Vă rog să vă dați acolo de cam tare. Avionul! Cred că e ăsta care îl așteptăm. Cred că vine cam tare. Nu, da. Feel a bit of the power of this.